Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta cel mai recent telefon din seria Mi Mix a celor de la Xiaomi, și anume Xiaomi Mi Mix 2S. Telefon ce se aliniază cu succes flagship-urilor anului 2018. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Și acum, haideți să descriem cutia telefonului împreună. Imediat ce ridicăm capacul, suntem întâmpinați de documentația telefonului, ce include un ghid rapid de pornire și certificatul de garanție. Mai departe avem o scrisoare din partea CEO-ului companiei și acum ajungem la telefon. Telefonul, la prima vedere, arată foarte bine. Avem o ramă de aluminiu și ceramică pe partea din spate, dar mai multe detalii despre acest telefon imediat. Haideți să-l punem și pe el pe masă. În cutie se mai află cablul de încărcare și de transfer date USB tip C și încărcătorul, ce are o putere de încărcare de 2,5 A, lucru ce înseamnă că va încărca bateria telefonului destul de repede. Mai departe în cutie se mai află și un plic și acum haideți să descriem împreună acest plic și să vedem ce se află înăuntru. Aici avem ceva documentație pe care o vom pune deoparte, o husă de protecție, o chestie foarte interesantă în opinia mea, și mai avem cheița sertarului cartelelor SIM, precum și un adaptor de la jack de 3,5 mm la USB tip C. Telefonul Xiaomi Mi Mix 2S are un design modern. Pe partea din spate este acoperit de o fâșie de ceramică. Aceasta nu se va zgâria, dar în schimb este casantă și vă recomand să o protejați folosind husa inclusă în pachet. Tot pe partea din spate mai avem și cele două camere foto, ce beneficiază de senzori de 12 megapixeli fiecare. Camera de jos are o deschidere de f1.8 și un unghi wide, iar camera de sus are o deschidere de f2.4 și un zoom optic de 2x. De asemenea, între aceste două camere avem blitzul LED dual și tot pe partea din spate a telefonului, foarte frumos integrat în carcasa ceramică a acestuia, se află senzorul pentru amprentă. Întoarcem telefonul și pe partea din fața acestuia avem o poziționare mai neobișnuită. În zona superioară avem earpiece-ul, după aia vine ecranul cu o diagonală de 5,99 inch și o rezoluție de 2160 pe 1080. Acesta este un ecran IPS LCD cu unghiuri bune de vizualizare și culori vibrante, iar sub ecran avem camera foto frontală cu un senzor de 5 megapixeli și deschidere de f2.0 și senzorii pentru luminozitate și proximitate. Telefonul este înconjurat de o ramă de aluminiu. Pe partea dreaptă avem butonul on-off împreună cu cele două butoane pentru volum. În zona superioară avem un microfon secundar. Pe partea lateral stângă, sertarul pentru cele două cartele SIM și, în ultimul rând, pe baza telefonului avem difuzorul, portul USB Type-C pentru încărcare și transfer date și microfonul principal. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața MIUI a celor de la Xiaomi, precum și cu câteva aplicații preinstalate de producător. În zona superioară avem comenzile rapide, respectiv notificările, iar în zona inferioară butoanele virtuale pentru navigație. Și acum a venit momentul testelor sintetice. În testul sintetic Antutu, telefonul s-a descurcat foarte bine și a reușit să scoată scorul de 250.945 de puncte, iar în Geekbench 4, din nou, avem niște scoruri foarte bune de 2493 de puncte în testul single core și de 8925 de puncte în testul multicore. Pe lângă testele sintetice, am decis să testăm și PlayerUnknown's Battlegrounds, joc ce reușește să profite la maxim de ecranul generos cu o rație de 18:9 al acestui telefon. În momentul în care am intrat pentru prima dată în joc, acesta a trecut automat pe detalii high. De asemenea, jocul la capitolul gameplay se comportă excelent și nu avem blocări sau sacadări. Un lucru este de menționat în schimb, și anume faptul că telefonul se încălzește destul de tare pe partea din spate atunci când este folosit intens. Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul Xiaomi Mi Mix 2S rulează pe un chipset Qualcomm Snapdragon 845, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,8 GHz.
Ca accelerator grafic avem un Adreno 630 și 6 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare trebuie să ne limităm la memoria internă oferită de producător de 64 de GB, deoarece nu avem un slot pentru un card microSD. Și nu în ultimul rând, la capitolul baterie, telefonul stă destul de bine, având o unitate de 3400 de mAh, baterie ce ne va asigura o zi de utilizare normală. La capitolul fotografie, telefonul stă destul de bine, iar combinația de camere foto de pe partea din spate, wide plus zoom optic 2x, oferă utilizatorului versatilitate în stilul de fotografie ales. Aceste camere pot lucra independent sau, în modul portret, pot lucra împreună pentru a crea acel efect de bokeh care va scoate subiectul în evidență. Singurul lucru care nu mă încântă atât de tare este poziționarea camerei fotofrontale, ce ne obligă să întoarcem telefonul atunci când vrem să facem un selfie. Și acum haideți să discutăm puțin despre ce alternative avem la telefonul Xiaomi Mi Mix 2S. În cazul în care sunteți interesați de un telefon de la același producător, care să fie ceva mai accesibil, există modelul Xiaomi Mi 6, ce este un telefon cu performanțe bune și cu un aspect deosebit. Sau, în cazul în care sunteți în căutarea unui telefon cu un nume ceva mai sonor, Samsung Galaxy S8 este o alegere foarte bună, deoarece are un design modern și niște performanțe ce rămân încă de actualitate. În concluzie, telefonul Xiaomi Mi Mix 2S oferă performanțe foarte bune, fiind flagship-ul companiei în acest moment. De asemenea, pe lângă performanțe, avem și un finisaj de calitate cu aluminiu și, evident, ceramică, lucru ce îl vedem foarte rar pe telefoanele mobile. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă! La revedere!